O femeie grasă vine la un restaurant pentru a participa la o petrecere. La intrare, oamenii stau la coadă. Toată lumea trebuie să-și verifice greutatea înainte de a intra în restaurant. Când îi vine rândul femeii, o angajată o oprește și le spune celorlalți invitați să intre primii. Ceilalți își verifică greutatea și intră în restaurant. Femeia întreabă: de ce i-ați lăsat pe ei să intre când era rândul meu? Angajata răspunde: doamnă, de ce sunteți aici? Femeia spune: sunt aici pentru o petrecere. Am primit o invitație. Petrecerea are loc la etajul 6. M-am pregătit special. Angajata spune: oamenii ca dumneavoastră nu sunt acceptați aici. Femeia întreabă: ca mine? Ce vreți să spuneți? Paznicul spune: doamnă, acest restaurant are o regulă privind greutatea. Cu greutatea dumneavoastră ați putea strica aparatul. Femeia spune: am venit complet pregătită și voi intra. Angajata răspunde: nu puteți intra. Avem ordine. Femeia spune: chemați-l pe manager. Nu plec de aici. Paznicul îi spune angajatei: verifică-i greutatea. Oricum nu va putea intra. Apoi îi cere femeii să urce pe aparat. Când femeia se urcă, aparatul se strică din cauza greutății ei. Angajata îi spune să coboare. După ce verifică aparatul, paznicul spune: vedeți? Ați stricat aparatul. Femeia începe să înregistreze un videoclip despre comportamentul lor urât. Angajata încearcă să o oprească, iar paznicul merge la manager. Managerul întreabă: care este problema? Paznicul spune: este o problemă cu o femeie din cauza noului sistem pe care l-am instalat. Managerul spune: am instalat acest sistem ca să nu intre clienții grași. Du-te și fă-ți treaba. Paznicul se întoarce și o dă afară pe femeie cu furie. Femeia se simte foarte tristă și începe să plângă. După un timp, angajata merge la manager. Managerul întreabă: ce s-a întâmplat afară? Ea spune: femeia aceea a stricat aparatul. Managerul întreabă: era chiar atât de grasă încât s-a stricat aparatul? Ea răspunde: cel puțin era mare cât un hipopotam. Managerul întreabă apoi: spune-mi un lucru, era ca această femeie? Și îi arată o fotografie a unei femei grase de pe perete. Ea spune: da, seamănă. Cine este? Managerul răspunde: ea este proprietara acestui loc, dar nu-ți face griji, nu vine niciodată aici. Poate nici măcar nu poate trece pe ușă. Angajata pleacă. După un timp, femeia grasă se întoarce îmbrăcată în haine noi și aduce un aparat de cântărit nou. Ea spune: acesta este un înlocuitor pentru aparatul pe care l-am stricat. Paznicul spune: ieși afară de aici. În acel moment apare managerul. Femeia spune: acești oameni nu mă lasă să intru. Managerul spune: nu acceptăm oameni grași ca tine aici. Atunci femeia își scoate peruca și își arată adevărata față. Managerul nepoliticos rămâne șocat și speriat. Femeia spune: știi cine sunt eu? Sunt proprietara acestui loc și sunt șefa voastră, a tuturor trei. Managerul începe să-și ceară scuze. Proprietara spune: plecați de aici, nu voi mai tolera discriminarea. După ce aude asta, toți cei trei angajați nepoliticoși părăsesc restaurantul.